If you, the guy that Bine ați venit! Welcome! cu mine vorbești? Dacă vorbiți limba română, apăsați tasta 1. If you speak English, please press 2. E, dar normal că vorbesc românește. Da? Dacă vorbiți limba română, apăsați tasta 1. If you speak English, please press 2. Da, am înțeles, deci zici că ești papagal. Am înțeles că trebuie să apăs pe butonul numărul 1. Ei, na, am apăsat. Alegere incorrectă. Dar de ce? Dacă vorbiți limba română, apăsați tasta 1. Bine, uite, apăs tasta 1, na? Numai dacă vorbiți limba română, apăsați tasta 1. Uite, tu faci mișto de mine? Tu ai început. Cum am început eu, uite, mi-ai zis să apăs tasta 1, am apăsat tasta 1, na? Limbă neidentificată. Ei, că ți-o dai eu acum o limbă din nu poți să o duci tu Paștele și Grijania lui cui te-o inventată. Vă rog să folosiți un limbaj cuvincios. Acesta a fost primul avertisment. Păi, dar și faci tu, mă ameninți pe mine? Vă rog să nu fiți violent. Acesta a fost al doilea avertisment. Adică tu, cu alte cuvinte, tu îmi dai mie avertismente, crezi Crăciunescu, mie trebuie să-mi dai parale, nu mie nu-mi dai tu mie avertismente. Limbă neidentificată. Încercați altă limbă. Și să-ți povestesc că încercați altă limbă, parcă ești nevastă mea. Uite, bine. Na, e bine, amu? Ați selectat limba engleză. Of course. Ne pare rău, limba rusă nu este inclusă în meniu. Dar nu ți-am cerut de mâncare, da? Dacă vorbiți limba engleză, apăsați tasta 1. Dacă trebuie să sunați un prieten care vorbește limba engleză, apăsați tasta 2. Băi, dar și poți să mai enervezi tu pe mine, vin dragi, am o pitinit. Vrei să mă piși pe butoanele tale? Nici nu pot. Vi s-a reținut de pe card suma de 200 de lei. Deși? Penalități pentru exprimare indecentă într-o limbă neidentificată. Penalitățile lui penalitățile. În primul rând, dacă, băi, ce poți să mă enervezi, vreau să zic, dacă ai ceva să-mi transmiți mie personal și dacă vrei să mă scoți din piepen, să știi că ai reușit. Zi-mi ce dracu vrei să fac, să-mi dai și mie niște parale, să știi că eu mă execut. Închideți ochii. Bine. Acum, întoarceți-vă în cer, cu spatele. Ai toți dumne, Paștele și Grijania, dacă nu te fac eu piteri, uite-te la mine, vin și eu cu totul, nu te juca cu mine, biserica mătii.